Poate să facă el o faptă care să atingă standardele de desăvârșire pe care le-a lăsat Dumnezeu? Domnul Iisus sumarizează de mai multe ori toată legea printr-o singură poruncă. Cum zice el? Să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău, cu toată puterea ta și cu tot cugetul tău și pe aproapele tău ca pe tine însuți. În fiecare secundă trebuie să faci lucrul acesta înaintea lui Dumnezeu. Iese un necredincios care face asta? Nu face asta deloc. Nu fac eu la nivelul la care Dumnezeu îmi cere. Ăsta este standardul lui Dumnezeu. Dacă nu atingi standardul pe care Dumnezeu ți l-a trasat, pe Dumnezeu nu-l interesează nimic altceva. Iacov poate e și mai tăios, și mai clar, că cine păzește toată legea, cine păzește toată legea? Și greșește într-o singură poruncă, se face vinovat de tate. Cum adică, domnule? Mă fac vinovat de una singură, nu mă fac vinovat de tate. Nu, pentru că Dumnezeu vede toată legea, toate poruncile legii ca un tot unitar. Nu le vede selectate. Noi le selectăm ca să ne înțelegem. Ele sunt un tot unitar. Când ai călcat puțin, ai călcat tot. Ăsta este standardul pe care Dumnezeu ne cere. Desăvârșirea. De asta a nu face totul în mod desăvârșit este păcat înaintea lui Dumnezeu. Oricât de bine ar arăta în exterior lucrurile acestea. De asta veți auzi uneori predicatori reformați spunând că oamenii buni sau oamenii care fac fapte bune se duc în iad. Da? Oamenii buni în exterior, oamenii care fac fapte bune se duc în iad. Nu oamenii care fac bine se duc în cer. Nu oamenii care fac bine. Nu a face bine te duce în cer. Pentru că a face bine din punct de vedere al lui Dumnezeu, contrastat cu felul în care oamenii văd lucrurile acestea, a face bine din punct de vedere al lui Dumnezeu înseamnă cu totul altceva și am văzut lucrul acesta.